Un an, atât a durat construcția noii săli de sport din Curtișoara, iar în curând, cei 200 de elevi de aici se pot bucura de condițiile moderne de care dispune clădirea. Este o sală multifuncțională, o sală modernă cu care se pot practica mai multe sporturi, handbal, basket, tenis, volei. Această sală modernă este dotată cu vestiare moderne, cabinet medical, dușuri, tot ce trebuie. Orele de sport în această sală se vor desfășura în cel mai scurt timp. Facem recepția la terminarea lucrărilor și, zic, 2-3 săptămâni zile să obțină avizul de funcționare. Elevii din Curtișoara sunt încântați și nerăbdători să facă sport în noua sală. Îmi place că e mare și frumoasă și că avem mai mult spațiu. Ai văzut sala de sport? Am văzut-o. Cum ți se pare? E frumoasă. În sezonul rece, orele de educație fizică se desfășurau în clasă, iar sala de sport era singurul lucru care le lipsea copiilor din Curtișoara. Sala de sport reprezintă o investiție extraordinar de necesară pentru școala gimnazială Curtișoara, întrucât pe timpul rece, elevii nu aveau unde să-și desfășoare activitatea la orele de educație fizică și erau nevoiți să stea în clasă. Acum, cu această sală de sport, această problemă nu mai există. Sala de sport din Curtișoara a fost construită cu fonduri de la Compania Națională de Investiții.